care deschidem săptămâna invitațiilor observatori cu urări de bine și cu un moment special, un moment oferit de ansamblul de cântece și dansuri populare Bucură-te București. Ce frumos sună! Și chiar ne vom bucura pentru că nu ne pregătim doar de colinde, ci de o pauză de la agitație în general, de o reconectare cu tradițiile care ne reamintește ce înseamnă și cum se aude magia Crăciunului și le urăm bun venit la observator copiilor, dar și Iulianei Soare, directorul ansamblului Bucură-te București. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Ne bucurăm foarte tare că sunteți alături de noi și abia așteptăm să-i ascultăm și pe copii în câteva momente, dar până atunci vreau să vorbim puțin cum a luat nașterea acest ansamblu. Din dorința de a ne bucura. Da. Și de aceea și se numește așa ansamblu. În 2016 am reușit să punem bazele acestui ansamblu cu ajutorul domnului Marin Barbu și al Larisei. Da. Și pe urmă am Neamărin, continuat, adică, da, pentru toți cei de acasă. Și pe urmă am continuat la școală așa cum ne-am priceput și acum avem foarte mulți copii, sunt 80 în total, dintre care 20 deja sunt liceeni, foști elevi ai școlii și care vin în continuare la ansamblu și lucrăm împreună cu cei mici să-i dezvoltăm și pe ei. Au absolvit, dar nu prea, pentru că... Nu se exact. Pentru dansuri și cântat n-au absolvit încă. Care este media de vârstă? De fapt, care sunt limitele așa? Între 7 și 17 ani deocamdată, dar ei vor crește și Și cântă la un loc sau sunt voci diferite? Sunt voci diferite și atunci facem momentele artistice pe grupe de vârstă. Avem și momente în care suntem cu toții în ansamblu pe scenă atunci când scena permite așa ceva, la Palatul Copiilor. E o școală pe o stradă în București unde te simți mereu ca în poveste, așa sună imnul școlii. Da, așa foarte este. Frumos. Este un imn care le place lor foarte mult și pe care îl cântă la orice deschidere a unei manifestări. Și un ansamblu premiat, pentru că aveți foarte multe premii palmares. Da, așa este. Am fost de-a lungul timpului și suntem chiar organizatorii Festivalului de Folclor Internațional Eurofolclor, pe care îl desfășurăm în parteneriat cu Palatul Copiilor, este în calendarul național și ne bucurăm de o deschidere foarte mare din partea multor ansambluri din țară, pe care îi invităm și în anul care vine. Iar noi mergem de asemenea la multe festivaluri și concursuri, unde am obținut trofeul festivalului sau premii întâi, pentru că avem și formație de călușari, și formație de fete, și formație mixtă, și formația prichindeilor. Deci, treabă serioasă. Da. Întrebarea este, cât de greu e să lucrezi cu copii? E voie de multă răbdare, mă gândesc, și de amuzament, de cele mai multe ori, că se și plictisesc la un moment dat. Așa este. De plictisit mai puțin, dar joaca, dacă o alternează cu munca, atunci chiar le place. Și au învățat să fie destul de ascultători, pentru că în viața de artist mai faci și sacrificii. Deci sunt și responsabili. Și am constatat că sunt responsabili, pentru că au venit frumos aici, în platoul nostru, s-au organizat, n-au scos un sunet, totul, sunt aliniați. Felicitări că păstrați aceste tradiții atât de frumoase și chiar vă mulțumim din suflet, vreau să-i ascultăm în momentele următoare. Haideți